Salutare din Croația! Suntem din nou în Split. Am ajuns aici cu feribotul de pe insula Brač și în vlogul de azi vrem să vizităm Trogir, un oraș la vreo 25 de kilometri de Split. O să mergem acolo cu autobuzul local și ca de fiecare dată vă luăm cu noi. Acum mergem spre stația de autobuz și o să facem cam jumătate de oră până în Trogir. Am ajuns în Trogir. Da, o ușoară întârziere. O mare întârziere. Deci spuneam că ar trebui să facem o jumătate de oră și am făcut o oră jumate. Aproape. Da, o oră jumătate. O oră 35. Da, bine, acolo pe internet am găsit și 40 de minute. Eu așa am văzut trafic. că trebuia să facem 30 de minute. În fine, ideea e că a fost mare ambuteiaj la ieșirea din Split și am stat pe loc vreo jumătate de oră și abia după aia am început să ne mișcăm. Da. Deci se întâmplă să ajungi și mai târziu și e important pentru că autobuzul ăsta merge la aeroport. Deci dacă sunt persoane care au nevoie să ajungă la aeroport, trebuie luat în calcul și eventuale întârzieri sau probleme de astea de trafic. Și asta e varianta cea mai ieftină de a ajunge la Trogir, pentru că sunt și autocare de tip Flixbus care fac undeva la 20 de minute, doar că biletul costă între 8 și 10-11 euro. Deci de 5-6 ori mai mult. Și noi cât am plătit? 2 euro. 2 Ne-am luat euro biletul de la casa de bilete din... Acolo e un fel de autogară, dar nu e autogară, e autogară locală, adică ne pleacă... Autobuzele locale din Split. Da, care fac transport public în Split, zona metropolitană, pentru că merg și în orașele astea care sunt la 25-30 km. Și momentan nu se poate plăti cu cardul. Am încercat atunci când am fost la Omiș să plătim cu cardul, mi-a spus că nu se poate. Și sunt niște automate din astea în anumite stații de unde poți cumpăra cu cardul biletul. Dar nu peste tot, nu toate stațiile, doar în câteva stații din oraș am văzut în Split. Da, cam asta e despre cum am ajuns. Da, pentru că e util dacă vreți să faceți o excursie de o zi de la Split, cum am făcut noi, sau poate invers, drumul. Da. Trogir e la 10 minute de mers cu mașina de aeroport, de aeroportul din Split. Sunt doar câțiva kilometri distanță, deci aeroportul din Split e mai aproape de Trogir decât de Trogir. Split. Da. Ca și localitate. Da. Se numește aeroportul în Split pentru că e Split e orașul cel mai mare de aici din apropiere. Da, aeroportul e la Trogir, practic. Și da, poate să fie o primă oprire înainte de a vizita Split dacă veniți cu avionul. Și există autobuzul ăsta, autobuzul local 37, care face legătura între aeroport, Trogir și Split. Autobuzul cu care am venit și noi de la Split. Deci din punctul ăsta de vedere e foarte ok. Din 20 în 20 de minute circulă de obicei. Da. Trogir e foarte popular printre turiști datorită centrului istoric. E considerat cel mai bine conservat oraș medieval din Europa Centrală. Și de asta e un oraș foarte turistic. E micuț, are vreo 10.000 de locuitori, dar e foarte turistic. Au peste 20.000 de locuri de cazare, au 2 porturi de agrement pentru iahturi. Și da, cel mai probabil, în plin sezon turistic, e foarte aglomerat pe aici. Dar acum e liber. Sunt unele străduțe pe unde suntem chiar singuri și zic să ne bucurăm. Orașul are peste 2300 de ani vechime. A fost fondat ca o colonie de către grecii de pe insula Vis, în secolul III înainte de Hristos. Insula Vis e aici, în Marea Adriatică, după insula Brač, de pe care am venit noi dimineață, și după Hvar, e o insulă mai populară printre turiști. Ulterior, orașul a fost
și partea Imperiului Roman și după care a devenit parte a Republicii Venețiene. Cu alte cuvinte, patrimoniul cultural al orașului are influențe grecești, romane, venețiene și astăzi e parte din UNESCO. Într-adevăr, e foarte bine conservat, având în vedere că e și așa de vechi. Și ce mi se pare și mai interesant e că și aici locuiesc oameni în permanență și sunt unități de cazare și frizerii. Am văzut pe străduțele astea foarte înguste. Și ce vezi aici și n-am văzut în centrul istoric din Split, haine la uscat, așa, dintr-o parte în alta. Și mie mi se pare fain asta, adică parcă dă așa un strop de autenticitate. Cel mai important monument de aici e Catedrala Sfântul Laurențiu, care e din secolul XIII în mare parte, dar turla bisericii e din secolul XVI. Și mai importantă e intrarea în catedrală. Se numește Portalul lui Radovan și e una dintre cele mai importante sculpturi din Croația. Portalul lui Radovan după numele sculptorului și conține scene din viața lui Isus, scene din Biblie, chiar de o parte și de alta sunt Adam și Eva. Și da, arată foarte interesant. E foarte frumos că nu prea e nimeni pe aici, numai noi acum și chiar poți admira clădirile astea vechi și detaliile mai ales. Da, sunt multe detalii Uite și față aici. de ce am văzut la centrul istoric din Split. Și câte pisicuță. Ce faci, băi? Mi-am și pe aia vrea să te prindă. Da, și e fain că nu sunt terasele deschise, adică foarte puține restaurante sau terase au mesele pe zona asta pietonală. De asta mi se pare greu să te plimbi pe aici în plin sezon, vara, pentru că și terasele sunt scaune peste tot, prin toate piațetele astea mici. Și mai sunt și turiști mulți. Da, da. Acum am văzut ceva turiști, am văzut câțiva asiatici, sunt câteva grupuri, dar foarte lejeră. Adică atmosfera e atât de relaxată că nu simți că e un oraș turistic. Și asta e foarte fain, cum se vede așa piatra asta, piatră cubică, da, dar nu e chiar... Dar e alunecos să mergi pe astea. Da, da, e foarte alunecos. Sunt foarte lucioase de la cum sunt tot uzate. Și Păi da, e tot tip de tot un fel de calcar peste tot și asta cu timpul, dacă tot calci pe el și îl tocești așa, se devine foarte alunecos. foarte lucios. Că se și vede poate pe cameră cum e aici străduța asta în față, Da. cum lucește piatra. Îmi dai seama dacă mai și plouă. Da, e foarte frumos că e omogen. Îmi place Lulau, e foarte încântat. Îmi place. Bine, și mie îmi place mai mult decât la Split, Da, din da, mi se centrul pare istoric. mai... Uite aici o altă biserică. Adică acolo la Split de multe ori nu-ți dai seama când ai ajuns la o biserică, după aia ai o unitate de cazare, restaurant, aici mai, deși parcă mai îngust de multe ori, dar sunt mai curate străzile față de la Split. Adică acolo, probabil că și, fiind un oraș mare, e foarte Da, mai greu bine, de... acolo sunt și mult mai vechi, Da. dar sunt mai, nu așa de bine întreținute ca astea de aici. Și sunt multe uși din astea foarte vechi la anumite clădiri și obloane. Bine, acolo are și terenul de desubt. Da, și tot felul de blazoane din astea de la venețieni, că așa vedeam și prin Muntenegru, că și
Da, toate Coasta Dalmată, dar și o parte din ce e azi Coasta Muntenegrului a fost în Republica Venețiană. Și sunt multe clădiri care seamănă. Da. Asta e Biserica Sfântului Petru. Recunosc. M-a adus deschise, adică n-am văzut deschise catedralele astea din oraș. Ce mi se pare mie ciudat e că așa scria pe toate blogurile pe care m-am uitat că trebuie să plătești bilet de intrare ca să intri în catedrala Sfântul Laurențiu, care e cea mai importantă de aici. Acum oricum se renova, acolo erau schele și muncitori înăuntru și poarta era închisă. Nu știu dacă puteam intra pe altă parte, dar n-am mai încercat. Și asta zic, că mi se pare ciudat să trebuiască să plătești intrare ca să intri în biserică. Inclusiv catolicii din alte țări trebuie să plătească biletul de intrare și mie nu mi se pare... Nu doar că se ia taxă pentru a urca sus în tur la biserici. Un tur la biserici, da. Se ia taxă ca să intri în catedrală, cum ar veni, în biserică. Am ajuns la limita centrului istoric. Chiar aici e castelul Camerlengo, care e din perioada venețienilor, de când Trogir făcea parte din Republica Venețiană. Și ce mi se pare fain e că exact lângă e un teren de fotbal, de sport. E obiectiv turistic și castelul ăsta. Din ce am văzut pe mai multe bloguri, nu e nimic în interior, adică e o ruină goală, doar că se poate urca în sezonul turistic în turn, ca să ai o priveliște asupra mării, bănuiesc, sau asupra terenului de sport, dacă e într-un meci. De relaxare. Lângă Da, uite, sunt bănci. Palmieri. Și uite și turnul din față. Făcea parte tot din castel, era conectat așa printr-un zid. Ce-am uitat să vă spun și mi se pare foarte interesant aici, e dispunerea orașului. Trogir e amplasat atât pe continent cât și pe cele două insule din față. Centrul istoric e situat pe o insulă mică între continent și insula Ciovo, dacă pronunț bine. Și toate părțile astea ale orașului sunt conectate între ele prin poduri, atât pietonale cât și rutiere. Și asta face puțin să fie diferit peisajul față de celelalte orașe de pe Coasta Dalmată pe care le-am vizitat până acum, pentru că sunt insulele astea și tot felul de golfulețe așa mici, zone din astea unde să te recreezi, parcă sunt mai multe față de alte orașe. Și asta mi se pare fain. Și de asta și centrul istoric e așa bine închegat cumva, pentru că e dispus exact pe insula aia mică, cu ziduri de jur împrejur, că a fost un oraș fortificat și poate și de asta s-a păstrat așa de bine. Practic se vede mult mai bine delimitat centrul istoric față de cum era la Split, de exemplu.
Acum trecem podul pe insula de lângă centrul istoric, Ciovo, cum spuneam mai devreme. Să vedem ce găsim și acolo. Cred că podul ăsta se ridică la un moment dat. Posibil că, uite, aici la mijloc e... Nu, nu la mijloc, acolo, uite. Vezi? Și la mijloc, dar și acolo are o... da, posibil. Pentru Păi că... poate trec embarcațiunile, da. Da, că mă gândeam că anumite iahturi sau vaporașe care sunt în dreapta noastră, cum stăm acum, sunt prea cum să treacă altfel. Nu, dar cum se Mamă, mișcă. ce se mișcă asta sub noi. Da, uite și aici se... Da, sunt... Dar tot nu-mi dau seama cum se pliază. Da, nu știu, că sunt 3 bucăți, practic. Skal vi spørge et lille sted? Vi havner her. Ja. Da, și pe insula asta este transport în comun, adică poți să vii din Split cu autobuzul local și să mergi pe orășelele care sunt pe insulă, că sunt vreo 3-4 orășele mai mari. Uite că îți arată aici harta cu insula. Ce drăguț se vede de aici centrul istoric. Da. Păi asta am vrea să mergem un pic mai sus, să vedem dacă reușim să urcăm pe străduța aici, pe insula asta, să vedem mai departe centrul istoric din Troghir. Motoul nostru în viață, nici o plimbare fără o urcare. Iar mă urcă la undeva. Da, haide că nu-i A găsit în stânga. pe acolo. Da, pe potecă. A găsit el un punct de belvedere pe hartă, de unde să vedem frumos centrul istoric. Și uite, iar am ajuns pe poteci. De Așa- asta eu tot timpul trebuie să fiu îmbrăcată sport. Așa, să Cu duci în bărbatul blugi. ăsta nu se știa niciodată. Asta ești în blugi. Păi da, sunt în blugi. Casual. Mai avem 200 de metri numai. Acum sperăm să fie chiar punct de belvedere. Să vedeți care e viața mea de zi cu zi. Plecăm și noi să vizităm un oraș, un sit UNESCO și ajung iară prin boscheți. Păi da, ca să vezi situl UNESCO de la distanță, să-l vezi așa cu, cum îi zice, să ai o vedere mai largă asupra sitului și asupra împrejurimilor. Da, oameni buni, deci asta e situația. De obicei nu-mi pare rău când mă iau după el, că se întâmplă să vedem foarte frumos pe unde mă duce. Da, Se mai întâmplă și să nu, a? Uite, cum nu, uite ce frumos se vede. Gata, am ajuns la 93 de metri altitudine. Sau cam așa ceva apare pe hartă. Dar merită să urci până aici, că nu e foarte departe și a chiar e pe meritat. niște super faină. A meritat și de data asta. Să mă iau după tine. Uite ce fain se vede. Da, se vede tot orășelul. Tot centrul istoric Care se este? vede foarte bine delimitat. Da, cum e insula aia pe care Chiar e în centrul mijloc, istoric. da. Da, se vede pe și podul și aici în dreapta, dacă întorci camera în dreapta, e un alt pod rutier, nu știu dacă e și pietonal, care face legătura cu insula pe care suntem noi acum și merge spre Slatine, se numește orașul, cred că e cel mai mare de pe insulă. Care undeva la 10 km de aici, din Troghir, în dreapta. E frumos. Am plasat orașul aici, pe insulele astea și înconjurat de dealuri, că nu știu că sunt chiar munți. Uite câte biserici, vezi câte turle de biserică sunt acolo în orașul istoric. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și o mulțime de iahturi. Da. Un port mic, dar Sunt două porturi. da. Se poate ajunge aici și aici cu feribotul, public să zic așa, adică nu trebuie neapărat să vii cu ceva privat sau cu taxi. Doar că de la Split cred că trebuie să mai cobori undeva în orașul de care vă ziceam, Slatine, dacă rețin bine în minte numele.
Deci vine Split la tine și după aia Trogir. Nu m-am uitat cât costă, dacă este în sezon sau în extra sezon, dar pe hartă apare linia de feribot. Și am și văzut Iadrolinia, compania care face aici transport public și am văzut acolo în port un feribot mai mic. Da, merită o excursie la Trogir sau nu, chiar și să stai aici dacă nu vrei să stai în Split. Am revenit în oraș, suntem iar la partea de intrare în orașul vechi. Da, a fost o plimbare plăcută și acolo pe deal, pentru că am avut priveliște foarte frumoasă. Am văzut și 1-2 avioane care aterizau pe aeroportul de aici din Trogir. Și o să ne întoarcem în Split. De acolo luăm iar feribotul până pe insulă și suntem acasă. Da, mi-a plăcut excursia asta la Trogir. Da, a fost fain. Și foarte drăguț orășelul. Și la început mă gândeam, ce poate să mai fie nou, că arată ca și celelalte orașe de pe coasta dalmată, centru istoric, alte clădiri. Dar e mult mai frumos, parcă e mai bine întreținut, mai mic, mai închegat. Și e un oraș, adică e unul dintre, nu știu cum să zic, punctele de top de atracție din Croația. Adică în momentul în care cauți să vizitezi Croația și mai ales partea asta din Croația, Trogir e de multe ori chiar în top 3, ca și orașe după coastă, Dubrovnik. istorice. Da, de multă lume că consideră Trogirul mai atractiv ca și oraș istoric decât Dubrovnik. Asta nu știu, că n-am fost la Dubrovnik, nu pot să compar. Nu, de eu mă refer așa când cauți pe... Adică Trogir e un nume care apare în tot timpul. Dubrovnik e mai de fiță, așa, ca și oraș, adică mai un fel de stațiune mai recomandată și pentru plaje, dar Trogir e micuț, nu prea sunt plaje. Dar chiar ne-a plăcut orășelul. Da, are așa autenticitate. Da, și faleza asta pe care ne plimbăm acum, unde nu circulă mașini. Da, asta e faleză pietonală, exact la contact cu portul. Încă sunt embarcațiuni pe aici care se repară, pentru că acum nu-i sezon și se pregătesc oamenii pentru vară, când își fac activitatea. Și ne bucurăm că am venit în extra sezon. O, da. Nu a fost cald, nici frig, a fost chiar călduț, adică la soare puteai sta și în tricou. Și a fost foarte liniște. Când te plimbi singur pe străduțele alea, e altceva. Da, și poți surprinde atmosfera aia istorică, adică nu plin de viața orașului cu terase, dar nici nu căutăm mai neapărat, că de-aia vin într-un oraș istoric. Nu zic că poate să-ți placă și să te plimbi pe la terase, dar noi nu suntem chiar pasionați de asta. Adică da, și dacă vii să stai la terasă sau asta pentru atmosfera aia de vară, adică de vacanță. Trebuie să stai aici. Da, să vii să stai aici sau să aștepți momentul în care, cum să zic, să deschizi terasele și să fii pentru asta, să stai la terasă, să te bucuri de sentimentul ăla de vacanță. Dar așa ca să descoperi orașul, mi se pare mult mai plăcut când nu e atâta lume. Încheiem aici vlogul. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.